Acest program este oferit de Maurer Imobiliare. Bună seara, dragi prieteni, bună seara, doamnelor și domnilor, bine ați revenit la știrea cea bună. Sunt Cornel Berbășan și în această seară, cum sunt, în direct, e o onoare pentru mine. Mulțumesc! Pentru că nu e bine nici să fii mândru, nu e bine nici să fii nobody. Doni, îți dai seama cât de importante sunt cuvintele pentru un copil? Ne interesează decât să ne fie nouă bine și celor apropiați ai noștri. Vă doresc să fiți înțelepți. Și încă ceva foarte important. Ce își doresc femeii? V-ați gândit vreodată că veți ajunge atât de important în România? Nu știu dacă sunt important. Eu cred că în viață trebuie să faci ceea ce îți place. Bine, n-ați spuneți. Asta e singura soluție. Deci, mare problemă la noi dacă te duci într-o biserică neoprotestantă, ai băut, să nu vrei să nu fumezi. Da. Atât. Tot n-ai voie să fie chestia asta. De obicei, toate zilele sunt dificile. Fii atât de înțeleaptă tot tu ca femeie și retrage-te, dar retrage-te în liniște și bucurie. Uite un lucru, Cornel. Poți fi mai credincios la tine acasă decât un fariseu cu cruci pe piept. Eu nu mă adresez vouă. Știu că le știți. Dar sunt tineri care nu le știu. Când nu mai ești liber, poți să fii manipulat. Sunt Cornel Drăvășan, vă dau întâlnire mâine seară. Seară bună. Bună seara, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la știrea cea bună, sunt Cornel Drăvășan și în această ocazie suntem împreună pentru o seară agreabilă. Oricum, dacă v-ați gândit să vă uitați în altă parte, n-ați gândit bine, pentru că ceea ce avem în seara asta este cu totul și cu totul special. Doi invitați deosebiți, dar vi spun la momentul potrivit. Am citit câteva știri astăzi pe care vreau să vi le aduc în atenție. O știre bună este că vă puteți feri de hoți atunci când sunteți la volan și auziți un zgomot ciudat de undeva din partea dreaptă. Ce au mai inventat hoții? Ia priviți, vă rog, ce se întâmplă. O sticlă pusă în partea opusă șoferului între apărătoare și cauciuc. O sticlă de plastic. În momentul în care dumneavoastră sunteți la volan și porniți mașina și porniți, auziți într-o dată un zgomot ciudat. Esențialul este să scoateți cheia din contact, să coborâți și să vedeți despre ce este vorba. Să nu lăsați motorul pornit ca să vă dați jos, să vedeți despre ce este vorba, pentru că băieții abia așteaptă. Unii dintre ei vor intra și vor fura mașina. Așadar, indiferent ce se întâmplă, ce auziți, închideți motorul, scoateți cheia din contact, coborâți și apoi toate lucrurile vor fi foarte bune. Tarom are 65 de ani de activitate, într-o altă ordine de idei, și pentru că are 65 de ani de activitate, cei de la compania pe care am numit-o deja au hotărât să facă niște drumuri superbe cu 65 de euro. De exemplu, București-Timișoara dus întors 65 de euro, București-Cluj dus întors 65 de euro, București-Iași dus întors 65 de euro, cu tot cu bagaje. Așadar, intrați pe site și veți vedea niște destinații europene chiar la un preț destul de bun datorită acestei mari sărbători. David Feigenbaum, un tânăr student la medicină în anul al treilea, care a fost bolnav cu o boală autoimună canceroasă, imaginați-vă, întotdeauna avea probleme și era gata să moară. Ajungea la spital în ultima fază. La un moment dat, povestește el că în 2013 a crezut că va muri. Sistemul imunitar era automutilat prin această boală. Era un cancer de sânge, se numea boala Coleman, ceva de genul acesta. Oricum, ce a făcut băiatul ăsta? A studiat totul ce ținea de boala lui, fiind studiat la medicină, și imaginați-vă, în urmă cu 5 ani de zile, a reușit să găsească propriul antidot la boala pe care el a avut-o. De ce această știre apare abia acum? Pentru că este dat publicității faptul că după tratamentul cu un imunosupresor
5 ani de zile. Atenție, un medicament pe care l-a cumpărat de la farmacia de lângă casa lui. S-a făcut bine și boala nu a mai recidivat. Este extraordinar. Uneori, vindecarea și soluția este atât de aproape de poarta vieții noastre și nu ne dăm seama. Dacă v-ați întrebat câtă nelegiuire există în anumite orașe din lumea aceasta, lucrul ăsta s-au întrebat și niște preoți din Rusia, care au hotărât să sfințească orașul aruncând din avion 70 de litri de apă sfințită. Pentru că orașul acela era plin de adulteri, zic ei, și alte chestii. Vreau să vedem câteva secvențe adevărate din momentul acesta. Priviți, vă rog, avionul pleacă cu slujitorii altarului, cu mulți tineri care susțin acest demers. Mie mi-ar fost frică acolo să deschid ușa și să arunc, dar mă rog, așa s-a întâmplat. Iată, apa sfințită e pusă într-un vas și se aruncă pe ușa avionului. Nu știu cât ajunge pe avion sau cât ajunge la sol, dar se zice că acest ritual sfințește orașul. Doamnelor și domnilor, dați-mi voie să nu fiu foarte entuziasmat de astfel de inițiative, pentru că perspectiva mea lucrurile sunt puțin diferite atunci când vorbim despre sfințire și curățirea vieții. Dar oricum, în acest moment urmează rubrica Smile Moment. La o emisiune de radio sună o doamnă. Alo, sunt la radio? Da. Sunt în direct? Da, doamnă, doriți să faceți o dedicație? Și mi-aud vocea și cei din supermarketuri? Da, doamnă, spuneți. Ionele, mamă, să nu mai ai făină, că a luat tatu. Iată bucuria acestei doamne care s-a auzit și ea la televizor sau la radio. Mulți dintre noi, atunci când vrem să căutăm niște glume pe la televizor, vedem tot felul de reporteri în spatele cărora se agită tot felul de oameni care s-au apărut și ei la televizor. Sper să nu fim și noi dintre aceștia. Știrea cea bună în această seară este că în prima parte împreună cu noi se află antreprenorul Oana Ozana Giușcă. Te-am și botezat din prima. Din prima, dai și în el. Bună bine seara. Bine, bine, bună seara. Mă bucur bine, foarte bine, mult. Am zis toată ziua, să nu zic Oana, să nu zic Oana și exact la asta m-am gândit. Ozana păi știi cum e când urmărești ceva, când spui să nu zic, să nu zic, să nu zic, exact aia se întâmplă. E un nume foarte frumos. Mulțumesc. De la râul din Moldova. De la Creangă, de nu? De la Creangă. Ozana, cea frumos curgătoare, da. Și limpede ca cristalul. Ce da. Frumos. Să înțeleg că ești și din zonă, din Moldova. Nu, sunt născută în București, dar mama era însărcinată cu mine când vizita mănăstirile și au întrebat direcții cum să ajungă la o anumită mănăstire și li s-a spus să treacă râul Ozana. Și a spus că dacă are o fată, o va boteza Ozana și așa am apărut. Așa ai apărut. Da. Ozana, citind puțin despre tine, despre biografia ta, este impresionant ce ai realizat până la vârsta aceasta. Aș vrea să ne povestești puțin începuturile antreprenoriatului, începuturile activității tale, dar înainte să vorbim despre business, să te întreb cum era eleva Ozana Giușcă. Eleva Ozana Giușcă era o elevă silitoare, care avea note bune, învăța doar ce îi plăcea și copia în rest. Ce dezvăluire de sine! Deci mai le aveai și cu copia tu? Acolo unde nu-mi plăcea, trebuia să găsesc soluții. La ce materii? Era... Istoria și limba română erau calvar pentru mine. Și limba română? Da, limba română. Eu sunt cu numerele, cu cifrele, nu cu cuvintele. Cuvintele le-am învățat de-abia acum. Am înțeles. Și engleză unde ai învățat așa de bine? Engleză am învățat cu meditații în școală și când m-am aruncat, când am plecat la MBA. Am făcut un curs înainte de 3 săptămâni înainte de MBA, cât de cât, și după aceea în timpul MBA. Bill Gates spunea... Zice, uitați-vă cu mare băgare de seamă la ochelariștii din clasa voastră, că mâine veți lucra pentru unii dintre ei. Acum, tu știai când erai elevă că o să fii un om de afaceri, de succes? Știai că o să ajungi departe? Aveai această ambiție și viziune? Nu mi-am pus întrebarea ce o să fac, doar întotdeauna mi-am dorit să fiu cineva. Trebuie să recunosc că mi-aș fi dorit foarte mult să fiu model.
Doar că fizicul nu mi-a permis niciodată. De ce? Erai înaltă? Eram înaltă, dar aveam alte proporții care nu-mi permiteau. Nu, mi se pare, dar probabil că în lumea asta sunt foarte multe reguli de care eu n-am habar. Ozana, ca să fii drăguț. Ozana, după ce ai terminat facultatea, ai zis să faci un business al tău sau înainte de a termina facultatea? Ei, am început de mult, din școala generală. Făceam, cumpăram gume de mestecat cu surprize, mâncam guma și vindeam surpriza cu mai mult decât cumpăram guma. Că oamenii vreau surpriza, nu vreau guma. Turbo? Sau cum era? Nu, erau de la polonezi, de la Budimex. Niște surprize colorate cu multe... Deci suntem cam aceeași generație, să înțeleg. Polonezii aduceau... Da, da. Eu țin minte că, fiind din zona Banatului, erau niște gume de mestecat din alea lungi, așa, în formă de țigarete. Olimp, se numea, Olimp. Da, da. Mamă, ce bune erau când ajungeai la un pachet din ăla, mestecai o lună pe... Da, dar alea n-aveau surprize de colecție. N-aveau. Da, alea pătrățoase, așa, drept unghiulele. Deci, din general, vindeai. Da. Mai făceam poze. Norocul meu a fost că am avut un aparat de fotografiat. Pe vremea aia nu prea existau, erau alb-negru toate, cu film, cu developare. Și le developam cu 2 lei și le vindeam la colegii care vreau cu 3 lei. După ce a crescut prețul de la 3 lei, 3, la 3 lei la developare, la 5 lei la mine. Știi de ce e important să vorbesc cu tine? Pentru că ne ascultă foarte mulți tineri, ne ascultă foarte mulți antreprenori care te urmăresc, care te iubesc. Și ideea este că unii au impresia că să ajungi în top, în business, pornești așa, de pe la 40 de ani încolo, nu e așa. Iată că încă din copilărie ai avut simțul acesta al comerțului, să-l numim așa. Mi-a plăcut să îmi fac proprii mei bani, pentru că n-am vrut să stau la miloaga nimănui. Am vrut să fiu independentă și să pot să cumpăr ce vreau când vreau eu și de asta am găsit soluții. Și ce mai... făceai? Ce business mai făceai? Ce mai făceam în clasa 11? Mi-aduc aminte că am fost cu trenul la Deta, lângă Timișoara, era o piață acolo. Noaptea cu vagonul de dormit am cumpărat din București, nu mai țin minte, cred că aveam Nescafe luate de la casa de comenzi și alte chestii, într-o geantă mare Puma de import. Și le-am vândut acolo în piață. Ne-a luat poliția că ce n-am dreptul să vând aia, dar mă rog, am dat o cutie de Nes și am scăpat. De acolo am cumpărat niște țigări, nici mai știu ce branduri erau, Astos, Asos, nu mai știu. Nu mă pricep la țigări, n-am mai întrebat. Și deodorante și ciorapi pe care am vândut în talcioc duminică în București. Și în tripul ăla am făcut în 2 zile, făcea mama într-o lună la serviciu. Mamă, și ce zicea mama? Se bucura, dar era și frică pe de altă parte. Era frică pentru tine, că mergi noaptea cu trenul. Da, da, singur. Mă rog, n-am fost singură, am mai fost cu alte 2 persoane. Și în facultate? În facultate m-am distrat. Am înțeles. M-am distrat, dar am fost și în Turcia, am fost în China, am fost în Thailanda și am cumpărat diverse haine. Mie mi-au plăcut întotdeauna hainele și să mă îmbrac bine, n-aveam în România. Și atunci m-am dus să-mi cumpăr în primul rând pentru mine și am găsit oportunitatea și am adus tot felul. Și mănuși deschiși și botoșei de iarnă și geci. Deci poți să spui că n-ai dus-o rău niciodată, de când ai început să... N-am dus-o, eu chiar vorbeam zile trecute cu cineva, eu n-am știut ce înseamnă să nu ai bani până la criza din 2008 și atunci am fost așa, de aici până... O să povestim puțin mai până puțin. Rău de tot. Da? Știi că ți se spune doctorul de afaceri, nu? Doctorul de afaceri, accelerator de profituri, da, mai multe... Așa variante. Am început titlul emisiunii din seara asta, doctorul de afaceri. Așa că, dragi prieteni, cei care aveți o afacere sau care vă doriți să aveți o afacere, ia deschideți bine urechile să vedeți cam ce se întâmplă în lumea reală a afacerilor. Cum ai plecat din țară? Pentru MBA. Cu bani strânși de peste tot. Trebuie să recunosc un pic și de la mama și de la tata. Tata mi-a dat moștenirea în avans. Închirindu-mi casa, mașina... Și am mai și muncit un pic pe acolo ca să pot să trec prin toată programa. Ce însemna această programă? Ce... Un an de zile, intens, full-time, la CAS Business School. Acum sunt advisor la aceeași universitate. Cum a fost sistemul acela de învățământ comparativ cu cel pe care l-ai făcut în România? Păi, în primul rând, că am putut și eu să înțeleg de ce învăț niște lucruri. Că au fost conectate lucruri teoretice cu lucruri practice. Și a fost foarte interesant pentru că lucram în echipe, ceea ce n-am fost obișnuită. Trebuia să prezentăm diverse proiecte, așa, la 2-3, știu că mă duceam întotdeauna la toaletă când era să prezint eu, ca să nu să mă fofilez.
Erau foarte multe case study-uri, foarte multe lucruri efectiv care se întâmplau atunci concrete, la care trebuia să găsim soluții. Și îți dezvolta foarte mult creativitatea. Mai puțină teorie și mult, mult mai multă practică. Și toate conectate. Practic, eu ce am înțeles la MBA-ul a fost viziunea de ansamblu a unui business. Că așa bucățele le afli de peste tot. Dar o viziune de ansamblu, acolo mi s-au legat mie lucrurile. Aș vrea să-i rog pe dragii noștri privitori să ne răspundă la întrebarea: ce business mai faceți dumneavoastră? Iată, suntem într-o seară la știrea cea bună, nu la business la superlativ. Ozana va merge într-o ocazie viitoare, mi-a promis, și la business la superlativ, da, la colega noastră Florin Stăian. Dar astăzi este un pic de istorie de viață, mai mult decât tehnică de business. Așa că aș fi curios să văd, dacă dumneavoastră sunteți cu noi, să ne spuneți cam ce mai faceți dumneavoastră. Vindeți într-un magazin, știu eu, aveți business-ul acesta de a duce mașini în România și le vindeți la un preț mai bun. Nu știu. Idei de business, dacă doriți să fiți împreună cu noi, v-aș ruga foarte mult să ne răspundeți la întrebarea aceasta. Ce business-uri mai faceți? Am adus și mașini în România. Ați adus? Îmi plăcea să conduc foarte repede și în Germania puteam să conduc și atunci îmi satisfac mie, în primul rând, mie plăcerea de a conduce cu cât puteam de tare. Și ce mașini preferai? Ei, îți dai seama, erau mașini de 400 de mărci, de 500 de mărci, adică deci pe vremea mărcilor. Pe vremea mărcilor, da. Și în România le dai cu 1500 de mărci. Le-am dat de 3 ori prețul, da. De 3 ori? Da. Dar am impresia că nu ești leneșă deloc, adică nu prea... Nu, îmi place să fac lucruri. Să faci, să intri, să vezi oportunitățile, să... Și să mă bag cu capul înainte. Și eu îi vedea ce se întâmplă. Deci după școala din Anglia, care a fost, zici, o revelație pentru tine... A fost, da, da, da. A fost un salt. Acum, uitându-mă în urmă, saltul cel mai mare a fost după școală, din ultimii ani. Dar la momentul respectiv a fost un salt foarte mare. Ce s-a întâmplat după aceea în viața ta? Păi am lucrat. Am lucrat în Venture Capital și în Investment Banking, acolo în Londra. Am rămas acolo. Pe înțelesul nostru, cam ce înseamnă aceste lucruri? Fonduri cu capital de risc, fonduri de investiții și advisory, consultanță, cumva, în vânzare de companii, în privatizări, în obținere de finanțări pentru proiecte mari. Și după ce ai făcut școala acolo, te-au văzut profesorii, te-au văzut oamenii și au zis: hai să mai prelungim colaborarea, să lucrezi pentru noi. Așa a fost cu cei de la fondul de investiții, da. Am făcut un proiect pentru ei de evaluare a companiilor. Erau în vogă startup-urile cu telefonie mobilă legate cu wireless, dar era foarte la început în zona respectivă. Și am făcut un model de evaluare a acestor companii. Și le-a plăcut foarte mult ce am dezvoltat pentru ei și atunci au zis: ok, tu rămâi și lucrează la noi ca și investment manager la fondul respectiv de investiții. Cum a fost pentru tine propunerea asta? Wow! Eu aveam job oferit de Ernst & Young și deja eram pregătită cu actele să-mi facă Ernst & Young toate documentele de viză, dar mi-a plăcut mult mai mult partea de venture capital și am rămas acolo. Era brainy, era foarte, foarte inteligent tot ce făceam. Și toți oamenii cu care lucram erau de top, din Goldman Sachs, din Merrill Lynch, erau oameni care aveau experiență foarte, foarte bună în investment banking și... Era interesant să discuți cu oamenii respectivi, să lucrezi cu oamenii respectivi. Aveai ce învăța. Și o experiență de viață extraordinară a fost da. Pentru tine lucrul ăsta. Plus că eram în advisory board la diverse companii în care investeam, pentru că rupeam așa un pic pe franceză, m-au pus, eram singura care era cât de cât cu franceza și atunci mi-au dat tot ce era pe Franța. Înțelegeam la bordurile respective, dar vorbeam tot în engleză, că mi-era destul de greu să mă exprim în business în engleză. Și a fost o experiență, o provocare, să ieși din zona de confort, să te duci în necunoscut. Așa, stretching, să întinzi de tine. Ți-ai înființat companie atunci sau ai lucrat pentru... Nu, după aceea am lucrat... după aceea am venit în România și m-am căsătorit. Timp de 2 luni jumate am fost căsătorită în România cu fostul meu, cu iubitul meu de dinainte de a pleca. Și a trebuit să-mi las jobul. Și după aceea m-am reangajat în investment banking, după ce ne-am dat seama că nu se întâmplă bine ce se întâmplă în căsnicie. Și în investment banking atunci privatizam companii din Europa de Est, inclusiv am prins și Sidex-ul pe final și la Tractorul a fost o încercare acolo. Povestește-ne așa puțin, la nivel financiar, cam cum te descurcai în acele momente? Foarte bine. Ce păi eram foarte? Singură, înlocuiam cu alte 2 persoane într-o casă, ca așa e la Londra. N-avea sens să-mi iau o casă pentru mine.
Deci o chirie o împărțeam la trei, fiecare avea camera lui și baia lui. Mă costa, din punctul meu de vedere, foarte puțin chiria. Petrecerile eu nu beau, deci mă costau și alea foarte puțin. Doar o liră să mă duc cu metrou până la petrecere. De ce n-ai avut niciodată? Nu le aveam cu băutura, nu. Și oricum, dacă era să beau, îmi luau băieții drink-uri, nu le cumpăram eu. Am înțeles. Așa. Și am strâns bani și mi-am luat o casă. Mă rog, n-am avut suficient pentru casa, un apartament pe care am vrut eu să-l cumpăr și am mai împrumutat când mi-am cumpărat apartamentul. Apartamentul l-am cumpărat în 2003, când mi-am lăsat jobul din investment banking, mi-am lăsat, la momentul respectiv eram cu un prieten multimilionar care vrea să-mi ia de nevastă și să îi gestionez lui un World Trade Center pe care îl construise și am zis nu. Și am mai împrumutat bani de la... Ai zis nu? Da. E ceva mai important decât banii în lumea asta sau... Știi că mi-am pus și întrebarea asta, că la momentul respectiv ziceam că doar bani și faimă vreau. Și mi-am dat seama că de două ori am dat cu piciorul și la bani și la faimă. Odată la acel prieten care practic îmi punea pe tavă toate și tot în perioada imediat următoare mi s-a propus să fiu partener la un fond de investiții, care iarăși venea și cu bani mulți și cu faimă și am zis nu și acolo. Și mi-am dat seama că stai, de fapt, nu despre asta este vorba, deși eu după aia alergam. Era vorba până la urmă să fac ceva, să fac eu cu mâna mea și să las ceva în urmă care mă reprezintă pe mine, nu pe alții. Și acum când privești înapoi, nu regreți? Nu regret absolut nimic. Faptul că ai refuzat un milionar. Mai sunt. Cu World Trade Center, cu toate cele. Multe dintre fetele care ne ascultă probabil că nici n-au visat vreodată să vorbească cu un astfel de milionar. E boring. E boring? Acel milionar. Adică plictisitor. O, Doamne. Am înțeles. Bun. Și povestește-ne puțin creșterea ta până în anul 2008. Pentru că aici se întâmplă ceva deosebit, unde vom poposi puțin. Cum s-a dezvoltat afacerea ta și toate investițiile și tot ce ai întreprins? Păi, pur și simplu, așa. N-am avut un plan din aproape în aproape, da. Știam să fac consultanțe, știam să obțin finanțări și asta am făcut și, practic, eu ce am făcut în businessul meu a fost exact ceea ce făceam în investment banking înainte, doar că acum am făcut-o pe cont propriu. Și mergeam la evenimente de networking, găseam clienți, aveam echipă în România care executau mandatele respective. Între timp au început și fondurile europene și am început să lucrăm și pe fonduri europene în România. Și frumusețea cea mai tare a fost că eu puteam să lucrez de oriunde din lume. Și eram o lună în Australia, o lună în Canada, o lună în America, unde vream. Calculatorul. În câte țări ai fost? Ai calculat? Vreo 60. În 60 de țări? Da. În 218 sau câte sunt? Da. Deci, în 60 de țări. Mi-a plăcut să experimentez, mi-a plăcut să călătoresc. Plus că de la MBA am avut prieteni din toată lumea. Deci eu dacă mă duc în Hong Kong, dau până pe telefon, vezi că vin. Mă duc în Brazilia, vezi că vin. Mă duc în Uruguay, vezi că vin. Ne vedem, am efectiv în toată lumea am prieteni. Foarte frumos. Așadar, afacerea a crescut. Ce s-a întâmplat odată cu criză? Au picat toate. Deci în timp de 3 luni de zile eu n-am mai avut niciun client, niciun proiect, niciun ban. M-a prins cu credit de peste un milion. Povestește-ne chestia asta, că este absolut îngrozitoare. Adică un om normal se clatină din temelii, psihic, fizic, să nu ai de unde să scoți cămașa. Eu mă pun în situație, adică... Atunci și mie mi-a fost. Îți dai seama că nu dormeam noaptea. Grija mea cea mai mare a fost că mă arătau oamenii pe stradă și spuneau, uite-o și pe asta nu-și plătește datoriile. Aveam 10.000 credit la bancă și mi-aduc aminte că prima rată pe care n-am plătit-o a fost, l-am sunat pe tata și l-am rugat să-mi împrumute 10.000 de euro ca să-mi plătesc rata la bancă. Și el îmi spune, păi de ce? Păi uite-te că nu mai am. Și îmi spune, bun, presupunând că ți-aș da 10.000 acum, deși nu-ți dau, ce faci luna următoare? O întrebare foarte bună. Și am zis, lasă că până luna viitoare fac eu ceva. Dar evident fac că... Cum faci luna viitoare, fac acum. Nu? Cam asta era ideea. Dar n-aveam ce să fac. Eu nu mai aveam niciun client, eu nu mai aveam niciun venit. Deci la momentul respectiv m-am întors în România din Anglia, mi-am închiriat apartamentul de acolo, că nu puteam să-mi plătesc rata la bancă nici acolo. Și dacă îl prindeam 100 lei, luam motorină, băgam în mașină să mă duc la tata să-mi iau de mâncare pentru săptămâna respectivă. Încă o dată. De la venituri de zeci de mii, sute de mii, nu?
Nici chiar așa, da, erau, aveam și 100.000 pe un proiect, dar nu erau în fiecare zi cât 100.000. Am înțeles. Au căzut ca piesele de domino. Toate aceste proiecte, toate aceste contacte, toate aceste situații, într-un singur an, într-un trei luni. În trei luni. Păi au oprit băncile, au oprit finanțările. Și atunci tot ce lucram s-a oprit. Obținusem finanțări care n-au mai fost luate pentru că s-a văzut criza, sau obținusem finanțări pe fonduri europene și băncile n-au mai finanțat respectivele proiecte și atunci n-am putut să le mai facă. Aveam proiecte de dezvoltare, aveam o rețea de cazinouri care nu mai avea finanțare, evident că s-a oprit. Aveam niște combinate de energie verde, iarăși nu mai aveau finanțare, s-a oprit. Și dintr-o dată toate fiurile lunare care intrau n-au mai fost. S-a oprit. Facem o paranteză la istoria vieții tale și te întreb, în acest moment, 2019, septembrie, există tot felul de alarmiști care vorbesc despre o nouă criză. Cât de mult anticipezi așa ceva și cât de mult crezi că ar putea să aibă dreptate? Eu cred că, evident, logic, va veni. Doar uitându-ne istoric, criza va veni. Bine, dar în 20 și cât a fost în America, a venit în 2008, adică au trecut vreo 100 de ani aproape. Nu. Dacă ne uităm la istoria lumii și istoria Americii și istoria Angliei și la toate, toate au fost așa, mă rog, cu creștere. Dar undeva, din ce am citit eu și de ce am înțeles, undeva aproximativ un ciclu de 18 ani. 18 ani. Doar că în mijlocul ciclului se mai face o corecție. De exemplu, dacă ne uităm la 2000 a fost cumva în mijlocul ciclului și atunci a fost the bubble burst cu internetul și cu stocurile. Dar a fost o corecție de un an, n-a fost o criză. Și acum eu cred că asta se va întâmpla, iarăși va fi o corecție, nu o criză. Criza va veni mai încolo. Mai încolo. Așa cred eu, dar nu mă luați de bună. Ne întoarcem la 100 de lei și la merge de mâncare la tata. Da. Cum poți să treci printr-o astfel de experiență? În momentul în care știi oamenii pe care ai cunoscut, Anglia, mediul de afaceri, întreaga lume, plecată prin țări străine, oriunde, prieteni și așa mai departe, dintr-o dată, venit în România, la noi în sat se zice bătând pe amnar, adică cu două pietre făcând scântei, îmi dau seama că aici este miezul lucrurilor și de aici ne povestești ce s-a întâmplat. Păi ce s-a întâmplat? Mi-era rușine să mă întâlnesc cu oricine, mi-era rușine să mă vadă oamenii și m-am retras. Mi-era rușine să... Nu vroiam ca nimeni să știe situația în care eram. Nu știam ce să fac, practic. Tata îmi spunea, ia-ți un job. Și nici nu mă regăseam în a-mi lua un job pentru că nu știam ce să fac. Cum adică să mă angajez? Pe de o parte eu credeam că sunt antreprenor, un creator, un om care schimbă lumea, care face ceva frumos. Pe de altă parte nu știam ce job aș putea să-mi fi luat. Și m-aș fi simțit cumva și așa o cădere și mai mare de la antreprenor la să te întorci înapoi să lucrezi pentru alții. Salvarea a fost un mail. Un email. Un email care m-a chemat la National Chivers Congress la Londra. Un eveniment de două zile cu 15 antreprenori pe scenă care povesteau fiecare cum au avut ei succes și strategii de succes în business și în viață în general. Și evident că am împrumutat bani ca să mă duc acolo, am plătit cu credit cardul avionul, am stat la o prietenă în Londra. De acolo am mai investit încă 10.000 în Business Mastery cu Tony Robbins, 10.000 pe care nu-i aveam. Norocul meu că mă ascunsesem și prietenii mei nu știau în ce stare sunt și am avut încă credibilitate la prieteni ca să pot să împrumut banii respectivi. Am mers la Tony Robbins și atunci mi-am dat seama de fapt cât de puțin știu eu despre business. Povestește-ne puțin despre Tony Robbins, da? Pentru că în lumea noastră a oamenilor simpli, Tony Robbins, am auzit de el, dar nu știm exact cine este. E un speaker, un leader, nu? Tony Robbins în cifre, 6 miliarde cifre de afaceri și doar cu 1.100 de angajați. 4 miliarde de oameni care și-au schimbat viața în urma unui seminar cu Tony Robbins. 1.750.000 coaching privat ca să fii coachuit de Tony Robbins. Deci lucrează doar cu președinții Statelor Unite, atleți de top, investment bankeri de top, doar celebrități. Și lista de așteptare e de 2 ani ca să fii coachuit de Tony Robbins.
Eu acum cred că îmi vedeți cămașa ieșită din coace de... Trebuie să... Cred că ați învățat multe de la el. Am învățat foarte multe. Și mi-aduc aminte că eram în business... Deci, mă rog, mi-am dat seama atunci cât de puțin știu. Cu cât știi mai mult, cu atât îți dai seama că știi mai puțin. Dar chiar în Business Mastery, eram atât de eager, atât de doritoare de a primi cât mai mult, că i-am întrebat când am cumpărat programul, n-aveam bani, am împrumutat banii respectiv, când am investit 10.000 de dolari în programul respectiv, am întrebat cum pot eu să iau maxim posibil. Și ei mi-au spus, uite-te, am avut și o cutie mare cu DVD-uri, m-am uitat la DVD-urile alea de 3 ore înainte să mă duc, mi-am făcut notițe și pregătește-ți întrebările. Pentru că Tony va pune întrebări și în momentul în care tu ai, va spune cine are întrebări, ridică mâna, și în momentul în care ai o întrebare, pot să o adresezi atunci. Îți dai seama că am zis, ok, ăsta e momentul meu să primesc advice de la cel mai bun din lume. Și evident că uitasem toate întrebările pe care le aveam, dar mi-aduc aminte că a pus o întrebare la momentul respectiv. Aveți toate strategiile astea? Credeți că funcționează? Da. Bun. Cine crede că nu le poate executa? Că n-are bani, că n-are resurse, că n-are timp, că n-are ceva? Și eram cu mâna sus până aici, că bani de unde? Timp aveam, dar bani și resurse n-aveam. Și m-a selectat pe mine. Nu m-a întrebat ce a făcut cu mine, deci am stat, cred că jumătate de oră a fost conversația în care eu eram cu el. În acea jumătate de oră mi-am dat seama că efectiv nu te poate opri nimic. Și am plecat încărcată de putere, de energie, de dorință, de toate, că voi face lucruri. Așa s-a născut ideea de platformă de tool-uri online, Tooliers, care urmau să fie consultanță dată într-un mod artificial. Adică, practic, toate informațiile pe care le luasem eu de la Tony Robbins și ce mai știam și un business, am fost 40 de oameni care am lucrat la platforma respectivă. Am zis, tot ce știm noi, facem în tool-uri interactive, pentru că eu sunt omul care nu citește, pur și simplu. Îmi iau informația altfel decât prin citit. Fiecare și-o ia cum prin poate. Prin DVD-uri, prin din asta. Prin DVD-uri, prin evenimente, prin discuții, altfel decât... Nu, asta e, na, fiecare și-o ia cum poate. Și am zis să o dau într-un mod interactiv. Și atunci am construit acele 16 tool-uri cu 40 de experți pe care le-am pus online și am zis, ok, acum haideți, antreprenori, care sunteți ca mine, mici și fraieri, când am intrat în faliment, veniți și folosiți aceste tool-uri. Câte vânzări crezi că am făcut? N-am idee. Zero. 3 ani de zile. Între timp am început să-mi repun pe picioare firma de consultanță, că nu aveam, trebuia să trăiesc din ceva și începusem iarăși să produc pe consultanță. Toți banii pe care îi luam acolo, investeam în cursuri, investeam în summit-uri, în conferințe, în mentori, în a încerca lucruri în online. Și așa, practic, am înțeles eu că, de fapt, online marketing nu e atât de simplu cum zic unii și alții, faci 3 postări și gata. E mult mai mult decât atât, trebuie să ți se lege lucrurile unul cu altul. 3 ani de zile mi-a luat de căutări ca să-i dau de cap la online marketing. Și după 3 ani ce s-a întâmplat? Așa s-au născut evenimentele, pentru că oamenii au venit la mine, au început să vindem tool-urile. Dar deja experiența pe platformă era greoaie, deja aveam multe alte probleme. Mi-am dat seama că nu se pupau niște lucruri, erau niște piese lipsă de acolo. S-au născut evenimentele pentru că oamenii au venit la mine să înceapă să mă întrebe, m-am prins că știu suficient cât să le dau. Și am început să țin workshop-uri, să țin bootcamp-uri despre cum să vinzi online și mai ales cum să nu faci lucrurile în online. Am înțeles că în ultimii 3 ani ai îndrumat peste 100 de oameni de afaceri să-și dubleze sau chiar să-și tripleze afacerile. Este adevărat lucrul acesta? Am lucrat personal cu 100. Personal cu 100? Da, dar cred că sunt mai mulți acum. Dar așa, din ce am dat eu cred că sunt undeva la 50.000 care au luat informații din ce am împărtășit eu. Din evenimente, din online, din cei care mă urmăresc, din cei care au interacționat efectiv cu mine. Unii au plătit, unii au luat gratis. Și am mai înțeles faptul că există un onorariu sau onorariul tău este de peste 10.000 de dolari ca să poți să vorbești într-o conferință a oamenilor de afaceri. Așa mi-am setat eu. Atât vreau eu să fac dintr-o prezentare pe care o susțin. Da. Și se întâmplă. Și se întâmplă, dar se întâmplă în două feluri. Ori prin onorariu plătit, ori prin posibilitatea ca eu să-mi promovez business-ul și să anumite produse să se vândă chiar atunci pe loc. La caz business-ul o fac gratis. Și ai venit la noi aici gratis.
Da. Îți mulțumesc foarte mult că ai venit. Sunt multe emisiuni și multe lucruri. Să știi că am fost cu Alan, un trainer de al lui Tony Robbins, la niște studenți și ne-a făcut... Știi cum ne umplem de... Și el tot așa are fiuri mari. Și ne umplem de energie pozitivă și de bucurie în suflet când o facem pentru oameni care deja au nevoie. Deja încep în seara asta să-mi fac strategie ascultându-te pe tine, cum să-mi vând cărțile, că am niște cărți scoase și unii nu sunt interesați. Dar sunt foarte frumoase, că dacă le-ar citi, ar zice, mamă, ce carte faină, dar nu știu să le promovez. Vrei să-ți spun că eu la fiecare carte pe care o vând, pierd 10% din costurile, din ce primesc? Ce adică... Investesc 1000 de euro ca să-mi vând cărțile și scot 900 din vânzarea cărților. Și o fac de jumătate de an. Și de ce faci asta? Pentru că generez lead-uri. Deci banii nu sunt în cărți. Am înțeles. Cărțile le folosești doar ca să generezi oameni care vin către tine și care să cumpere altceva ulterior. Doamnelor și domnilor, lecția de business a început în seara asta, așa că deschideți-vă bine urechile. Ce faci săptămâna aceasta pe sfârșit? Că evenimentul meu de suflet. Foarte important și vreau să ne luăm câteva minute să vorbim despre asta. Este evenimentul prin care eu dau românilor ce am primit eu în ultimii 2 ani pe partea de eu ca om, nu eu ca om de business. Pentru că am trecut eu prin multe provocări, cea mai mare din ultimii 2 ani fiind despărțirea de partenerul meu de 12 ani, cu care am stat 12 ani împreună. Și eu am primit foarte, foarte multe tool-uri, strategii, tehnici de a trece de supărare, de durere, de a vindeca durerea și de a ajunge acum să-mi fie bine, să fiu fericit, să mă bucur de fiecare moment. Și exact asta dau celor care vor fi în sală în 21-22 septembrie. Crystal Palace Ballroom. 21-22 septembrie. Da, și gratis. Ce oră? De la 9 dimineața la 6 seara, ambele zile, sunt alte prezentări, alți speakeri, alte exerciții, alte tehnici. Totul sponsorizat de tine, totul da. Aranjat de tine. Da. Și speakerii vin și ei pe cheltuiala lor și pe investiția lor de timp. Cum se intitulează această... Be you, be free. Adică fii tu ca să poți să fii liber. Dar când mă gândesc la fi liber, nu mă gândesc la avea financiar libertate, deși e una din libertăți, mă gândesc la a te exprima tu liber pe tine prin ceea ce faci, la a putea să creezi ceea ce faci, la a putea să vezi lumea dacă asta vrei, sau a putea pur și simplu să trăiești viața pe care așa ți-o dorești. Eu nu sunt independentă financiară. Acum, dacă mă opresc astăzi, nu pot să stau până la bătrânețe fără să muncesc, dar mă simt liberă. Be you, be free. Da. 21-22 septembrie. Da. Adică sâmbătă, duminică. Da. Crystal Palace Ballroom. O da. Sală mare acolo. E o sală mare, da. Peste 1000 de oameni pot să încap acolo. Avem 500 de locuri. Aveți și mai avem încă locuri pentru cine vrea să vină. Cine va fi dintre speakeri? Oameni de la care eu am învățat, oameni care m-au ajutat pe mine. În primul rând, Alan Kleinhans, care este trainer acreditat Tony Robbins. Și care are pe lângă partea de Tony Robbins și de strategii tactici și ceea ce va da publicului de la Tony Robbins, așa o experiență, o mini-experiență de UPW, evenimentul lui de bază, vine și cu partea lui, cu experiența lui de, hai să spunem, dezvoltare spirituală. Are el un program al lui, Awaken, și le combină foarte frumos pe cele două. Deci eu de-abia aștept să-l văd pentru că are conținut nou chiar și pentru mine ceea ce va face... live acolo. Și dacă vrea cineva să meargă, ce trebuie să facă? Doar să se înscrie. Unde? Pe site-ul meu, pe ozanagiusca.com, găsește evenimentul sau dacă caută Ozana Giusca Be You Be Free, iarăși îl găsește. Sau dacă vrei să pui tu link-ul la mine pe Facebook, peste tot este link-ul, îl găsesc. Doar să nu vrea. Am înțeles. Altfel îl găsesc. Ozana, care crezi că este cel mai important lucru pentru un businessman care dorește să-și revitalizeze afacerea? Să știe cine e el. Extraordinară chestia asta. Cum adică? Te îndoiești de tine însuți atunci da. Când ești prin vale? Nu numai că te îndoiești de tine însuți, dar majoritatea business-urilor au fost făcute ori pe oportunitate, ori datorită unor skill-uri, datorită unor abilități pe care le avea omul, ori datorită unei nevoi pe care o avea atunci. Doar că omul se schimbă. Și nevoile lui deja încep să fie altele față de cele pe care le-a avut când a început business-ul. Iar acum foarte mulți nu se mai regăsesc în business-ul lor. Și ei au nevoie să înțeleagă cine au devenit ei astăzi. Cine sunt ei ca oameni. Și din acea energie proprie
pot să schimbe, să-și ajusteze și afacerea. Altfel sunt doar niște tactici pe care sunt, e internetul plin de trei tactici să-ți crești vânzările, care nu funcționează. Tu ești diferit față de mine, fiecare om e diferit, fiecare om are nevoie să înțeleagă cine e el, ce știe, ce poate, ce face, ce îi lipsește. Și e foarte greu să te prinzi ce îți lipsește, că dacă știai ce îți lipsește, la duceai până acum. Despre asta este la eveniment până la urmă, să înțelegi care e rețeta ta proprie și personală din tot ce există acolo. Să-ți construiești propria ta rețetă, pentru că doar aia funcționează. 21-22 septembrie, de la 9 la 6 seara. Da. Două zile full, da, cu oameni deosebiți, antrenori, coach, consultanți. Consultanți. Tu vei vorbi? Da, da, da. Eu voi deschide, evident, voi deschide evenimentul. Intrarea liberă, oameni buni, doamnelor și domnilor, iată, intrarea liberă la Crystal Palace Ballroom, piața George Coșbuc, e foarte aproape de sediul nostru de aici. Da. Minunat eveniment, minunată oportunitate pentru cei care sunt. Și în premieră și singura oară când e gratuit, trebuie să recunosc. Am înțeles. În finalul discuției cu tine, vreau să realizăm, așa cum facem cu toți invitații, un blitz portret. Trebuie să ne răspunzi la câteva întrebări rapid, fără să te gândești prea mult. Ok. Ce virtute preferi? Fără să mă gândesc prea mult, descoperirea de sine. Ce apreciezi cel mai mult la un bărbat? Să fie puternic și în interior. Dar la o femeie? Să fie feminină. Care este principala ta trăsătură de caracter? Eu cred că am o inteligență logică. Ce înseamnă a fi fericit? Să treci viața așa cum vrei. Să te bucuri efectiv de fiecare clipă. Dar a fi nefericit? Să treci viața după cum îți cer alții sau societatea. Ce culoare preferi? Pink. Adică roz. Strălucitor. Da, puternic. La vin roz. Da. Ce floare preferi? Trandafirii. Care este scriitorul român preferat? Creangă. Compozitorul român preferat? Enescu. Poetul român preferat? O, aici îmi vine Blaga, dar cred că dacă m-aș gândi azi aș răspuns. Ok. Cine este eroul tău în viața reală? Tony Robbins și Richard Branson. Dar eroina din viața reală? Michelle Moon. Să căutăm numele lor, să vedem despre ce a este vorba. A făcut un miliard din nimic, vânzând sau concepând desuri foarte mari pentru femeile mai corporale. Ce urăști cel mai mult? Indolența și încetitudinea, dacă pot să o numesc. Încetineala. Încetineala. Ce personaj istoric îți displace? Nu știu. Hitler. Ce personaj istoric admiri? Cuza? Față de ce greșeli ești mai tolerantă? Cele care au fost pentru că a vrut să fac rapid și bine. Ce drăguț o să te revăd din interviul ăsta neapărat. Ce carte ai citit ultima dată, deși nu-ți place să citești? Nu-mi place să citesc. Am pe începută cele 5 limbaje ale iubirii. Ce drăguț. Ai un motto preferat? Orice provocare e o nouă oportunitate. Pleci într-un concediu fără semnal. Care trei cărți iei cu tine, dacă ți-ar plăcea să citești? Dar am multe cărți pe care vreau să le iau. The Power of Letting Go, puterea de a lăsa. Ce mai am? Am al lui Dale Carnegie, e una pe care chiar acum am cumpărat-o, dar am uitat cum se cheamă. Și aș mai lua ceva de putere personală și de dezvoltare personală. Cine este Iisus Hristos? Energia care ne conectează pe toți. Mulțumesc foarte mult, Oana, pentru... Ozana. Ozana, deci trebuie să ne întâlnim să dau ce se cuvine pentru aceste greșeli. De-aia am zis așa, pentru că toată ziua m-am gândit să nu zic. Să mulțumesc, Ozana Giușcă, pentru această seară agreabilă. Să știi că m-a încărcat cu un curaj deosebit și deja o să mă apuc să citesc de antreprenoriat. Mi-a dat această dorință.
Îți doresc succes. Sâmbătă, duminică, să ai sala plină, să fie oameni interesați, să culeagă din experiența ta extraordinară. Ne revedem în câteva momente, dragi prieteni, cu următorul invitat, care este un psiholog deosebit. Este cu foarte multe informații despre singurătate și nu numai, despre cum să nu-ți fie frică de singurătate. Revenim în câteva momente. Urmăriți Business la Superlativ, emisiunea care redă profilul unor antreprenori de top și prezintă agenda celor mai importante evenimente din mediul de afaceri. Prima ta impresie despre România? Păi prima mea impresie a fost că e o țară foarte... Era mai mult la București, că e... M-am simțit din siguranță. Mereu zic exemplul ăsta pentru că în prima seară am ieșit la Erastro, la parc. Și am văzut o fată care alerga singura la 11 seara și era noaptea. Și m-am gândit, cum e posibil așa ceva? E nebună fata asta? O să fie o agresiune la colț? Nu știu dacă în Franța. Singură, da. În Franța n-ai cum să faci asta, pentru că e prea periculos. Iată-ne din nou direct, doamnelor și domnilor, împreună cu domnul Eduard Puiu. Bună seara, bine ați venit! Bună seara! Vă salut de aici! Mulțumesc pentru invitație! Mă bucur foarte mult pentru prezență. M-a atras mult la dumneavoastră un aspect, trebuie să vi-l mărturisesc. Dincolo de faptul că sunteți psiholog clinician, psihoterapeut în psihologie cognitiv-comportamentală, specializat în dezvoltare personală prin teatru, programare neurolingvistică, sunteți tată! Sunt foarte mult psihic, cel mai important, nu? Da. Cel mai important lucru. Sunt foarte mulți psihologi care nu sunt părinți și cred că e un dezavantaj. Haideți să vă mai spun un secret. Vă rog. Sunt foarte mulți psihologi care n-au trecut, acum nu facem un proces de intenție împotriva nimănui, dar cred că foarte important în viața unui astfel de om este experiența, dincolo de cărți și dincolo de toate aceste diplome și aceste studii pe care le-am obținut cu toții, dar cred că experiența de viață este un lucru extrem de important în lucru cu oameni. Și pe mine experiența asta de tată mă ajută în continuare și m-a învățat multe. Foarte multe lucruri. Poate mai multe decât cărțile pe care evident le citim, nu? Evident. Totdeauna să fii tată e o provocare. Este dar evident. Înainte să fii tată, cum era elevul Eduard Puiu? Un elev cu frica părintelui, pentru că tatăl meu a fost directorul liceului respectiv și a fost cadru didactic. Ba chiar l-am avut și profesor la ore. Deci am făcut sport de performanță și lucrul ăsta m-a ajutat foarte tare și am încercat să împac oarecum cariera asta sportivă pe care am îmbrățișat-o în perioada adolescenței cu cartea, pentru că oarecum trebuia să onorez numele unei personalități. Eu provin din Brăila și acolo tatăl meu a făcut destul de multe demersuri legate de îmbunătățirea, să zicem, sportului și a imaginii pe care a încercat să o promoveze în orașul respectiv și a trebuit să țin oarecum așa unisonul cu... Ce materie vă preda tata? Tatăl meu e profesor de sport. În schimb, el a lucrat foarte mult pe metodologie sportivă și a predat teoria antrenamentului sportiv. Este o persoană care a construit o sală de sport acolo, a fost premiat de vreo 2 președinți, dacă nu mă înșel. Echipa HC Dunărea Brăila este alcătuită, este fondată, bineînțeles, cu ajutorul Consiliului Județean de el și de un coleg care, din păcate, nu mai este al lui. Deci are ceva realizări pe plan... Și să înțeleg că ați făcut și dumneavoastră handball. Eu n-am făcut handball, eu am jucat fotbal de performanță, da. Lucru care, mă rog, nu a fost chiar pe placul părintelui meu, că știți cum era o cutumă, așa că fotbaliștii au renume destul de... Da. Și oricum mie mi-a ajutat și perioada asta foarte mult, pentru că astăzi lucrurile stau foarte diferit și o să-i întreb acum în sfera psihologiei și a educației, lucru care trebuie discutat.
Cum v-ați apropiat de psihologie? Din clasa de liceu, din clasa 9-10? Nu. O să vă surprind. Eu la bază sunt economist, deci am și un masterat pe administrație publică. Am funcționat până în 2010 în cu totul și cu totul alt domeniu. Și atunci a zis, domnule, nu vreau să fac asta toată viața. N-am zis eu. Așa a fost turnura, așa a fost turnanta vieții. În anul ăla am schimbat tot. Deci în anul ăla m-am transformat complet. Varianta asta pe care o vedeți astăzi nu are aproape nimic de a face cu omul de atunci. Deci, dar sunteți împlinit. V-ați transformat ca și-ați dorit. Atunci pot să vă spun că aveam mult mai multe porți deschise, mult mai multe oportunități și în special financiare, să zic așa. Dar astăzi pot să vă mărturisesc și să vă spun cu mâna pe inimă că n-aș da nicio zi de astăzi pe perioada respectivă în care probabil eram mai împlinit din punct de vedere financiar și așa mai departe. Să înțeleg că satisfacțiile profesionale de astăzi sunt net superioare. Nu e vorba despre asta. În primul rând este vorba despre atingerea unui echilibru în viața mea pe care mi-a fost greu vreodată să cred că o să ajung la punctul ăsta și pe care l-am atins. Ce nu aveați și aveți acum? Satisfacția de a trăi și de a culege din cotidian fiecare moment și a-l transforma într-un prilej, într-un motiv de a fi echilibrat și bucuros pe toată durata zilei, a săptămânii, a lunii și a vieții. Vă văd foarte liber, liniștit, echilibrat. Excelent. Și în trafic reușiți treaba asta? Nu, să vă spun de ce. Pentru că aici iar suntem tangenți cu psihologia pur sânge. Noi oamenii trebuie să păstrăm un mediu în care trebuie să descărcăm furia. Da? Eu nu am apucat să ajung la sală și mi-am păstrat obiceiul de a mă manifesta zgomotos la volan. Dar este o alegere. Deci, domnule, când pot eu să mă manifest, să-mi dau drumul furiei? La volan. Și atunci am păstrat chestia asta. Bineînțeles că dacă lucrez pe ea, pot să mă... Dar deocamdată nu doriți. Nu vreau. Am înțeles. Da. Bine, nu mă dau jos din mașină să sar la bătaie, dar oricum, sunt vulcanic la volan și îmi permit să fac treaba asta. Am înțeles. Foarte interesant. N-am întâlnit pe cineva care să aleagă chestia asta pentru a răbufni. Trebuie să răbufnim undeva, nu? Păi da, pentru că noi suntem, dacă putem să facem o comparație, metaforic vorbind, noi suntem ca niște butoaie, ca niște boilere, dacă vreți, în care mediul extern și nu numai, tot pun acolo tot felul de reziduri, tot felul de lucruri, gânduri negative, tot felul de trigger, da? Și la un moment dat, gândiți-vă că dacă nu găsim o modalitate să dăm drumul la tot conținutul ăsta negativ, da? Crapă singur. Pe undeva trebuie să dea afară, nu? Și am văzut atacuri de panică, fobii, depresii, anxietăți. Deci astea sunt cauzele... Astea sunt cauzele pentru care oamenii se duc în diferite zone obscure pentru că nu știu să gestioneze tot ceea ce intră. Am auzit că în Japonia, spre exemplu, există marile companii la subsolul șeful de cauciuc. Și intră angajatul după anumite ore de stres și trage o bătaie bună la șeful de cauciuc, dă cu pumnii, dă cu picioare, se liniștește și pleacă sus, continuă la fel de frumos. Deci e posibil. Gândiți-vă ce ar însemna să aveți undeva, într-un colț al casei, un sac de box. Ce ar însemna să ne formăm un obicei ca atunci când suntem încărcați să băgăm capul în pernă și să țipăm acolo cât putem de tare ce avem de reproșat, da? Dacă companionul, persoana cu care trăiesc, reprezintă trigger-ul și am acumulat o furie legată de comportamentul său, mă duc în dormitor și țip acolo în pernă. Și după aia am ieșit din dormitor și sunt mai eliberat de chestia. Unii țipă la partener. Păi asta țipă la partener, vedeți? Că sunt foarte multe metode prin care putem să descărcăm furia și nimeni nu ne învață să facem asta. Deși n-am descoperit apa caldă. E o chestiune foarte simplă. Da, mi se pare foarte logic ceea ce spuneți. Am intitulat emisiunea noastră după un seminar al dumneavoastră, De la naufragiu la echilibru. Da. Îmi place foarte mult. Mie îmi place. Trebuie să fac și eu niște complimente. Vă rog. În primul rând, nu știu, poate ați văzut, eu am umblat pe la mai multe televiziuni, am și o emisiune la un alt post. Sunteți foarte profesioniști. Aici mă simt efectiv, am zis că nu e adevărat. Deci, profesionalist de la intrare și până la dumneavoastră aici. Toată lumea e foarte profi, tot e foarte elegant, foarte frumos. Mă simt foarte bine.
Mi-e drag să vă vorbesc despre proiectele astea, pentru că le-am crescut ai doma unor puișori, da? Sunt conceptele mele și o să vă vorbesc așa în măsura în care îmi permite și îmi permite timpul. De la naufragiul la echilibru este o ieșire în natură. Pentru că mi-am dat seama că sunt foarte mulți colegi de breazlă care propun tot felul de seminarii, training-uri, de întâlniri, da? Vorbesc, explică oamenilor, foarte, foarte bune și informație foarte... Informație pură, exact. Pare să... Dar dacă fondul, dacă omul este vulnerabil și este încărcat, așa cum vă spuneam, informațiile intră mai greu, sunt digerate, asimilate mai greu. Gândiți-vă ce ar însemna să facem chestia asta în natură și să îi obișnuim să se relaxeze, întâi să se deconecteze și apoi să le transmitem informații. Eu am făcut experimentul ăsta de la naufragiu la echilibru și am avut acolo preponderent doamne, pentru că ele sunt mai interesate de factorul psihologic și de cum să-și îmbunătățească viața. Nu, repet, iar nu fac niciun proces de intenție domnilor, dar probabil că sunt mai mândri sau există o altă explicație, n-am zăbovit pe ea. Și doamne, multe din doamnele care au fost prezente acolo așteptau tot timpul să se întâmple ceva. Ce facem acum? În ce direcție o luăm? Lumea nu știe să se oprească, lumea nu știe să stea. Suntem așa antrenați în vâltoarea asta și nu avem capacitatea să înțelegem acum e liniște, acum e stop. Acum simt mirosul de brad, ascult apa care curge la vale. Doamne, de când n-am mai avut așa momente? O să reedităm de la naufragiu la echilibru în octombrie pe 17, într-o locație de vis la Zărnești, se cheamă Alpine Range, e o chestiune făcută nemțește. Acolo totul e nemțește. Îmi place extraordinar de mult și mă regăsesc extraordinar de bine și de happy în locația aia. Și ne-au ieșit lucrurile fantastic. Am o parteneră care gătește excepțional. Nu mâncăm din astea să ne umplem burticile. Și e un program foarte bine gândit în raport de alimentație sănătoasă, de conectare cu natura și de informațiile psihologice pe care le furnizez. Da, astăzi am pregătit emisiunea asta în fața fântânilor arteziene de la Piața Unirii. Da. A fost o experiență unică, foarte relaxantă. Am auzit apa aia cum curge. Super. Mi-am luat timp, pentru că n-am mai făcut asta de cine genial. Știe cât. Mi-am luat timp și o jumătate de oră am stat acolo studiind despre dumneavoastră, despre toate astea. Mulțumesc. Chiar o oră, cred. Și m-am bucurat enorm. E o chestie care ajută foarte mult. Perfect. Dacă și știi ce să faci cu ea. Ajută pe moment că te deconectezi. Dar încercați să înmagazinați imaginea respectivă, ajutându-vă de niște mijloace pe care o să vi le spun imediat, și să scoateți această resursă atunci când aveți nevoie de ea. Adică, un astfel de cadru e mult mai bine prins în interiorul tău atunci când îi aduci niște coordonate din sfera percepțiilor. Vizual, auditiv, kinestezic, olfactiv. Dacă închideați ochii acolo la fântâni și vă imaginați, da? Auzeați sursul... Aud acum, da? Vedeați luminile și magazinați starea aia, da? Și cum miroase. Trebuie să simțiți mirosul aburilor, da. Și așa mai departe. Fixați foarte bine informația asta, da? Repet, sau nu repet, spun acum, pentru prima dată. Nu este o chestiune care iese din prima. Și psihologia este despre antrenament. Deci toate informațiile despre care noi vorbim sunt puse sub această umbrelă a antrenamentului. Asta e un sport. Nimeni, noi nu avem nicio baghetă magică, nici pastile cu care de mâine să devenim... De la naufragiu, la echilibru, exact. Pac, așa. Nu există. Nu există, e antrenament. Nu? Totul este antrenament și are o explicație științifică. Așa cum ați precizat în prezentarea mea, teoria și terapia asta cognitiv-comportamentală este o chestiune pur matematică. Da? Deci nu batem câmpii cu tot felul de, nu știu, presupuneri, preziceri și așa mai departe. Vorbim despre modul în care gândim, da? Și modul în care acționăm. Ori toate chestiunile astea se pot antrena. Ele, nu există o soluție prin care de mâine îmi ies lucrurile fără să existe învățarea. Ok? Deci de asta vă spun, e unul dintre copiii mei, demersul ăsta de a merge în natură și a face seminarii și de a da pastiluțe legate și metode și strategii oamenilor. Sigur că într-un timp de numai 3-4 zile nu poți să rezolvi anumite chestiuni. În schimb, dai niște direcții. Poți să pui lanterna pe anumite direcții pe care oamenii apoi să reflecteze. Ok?
Dar asta se face în mijlocul naturii. Și ăsta ar fi un prim proiect. Probabil că o să mă întrebați și de chestiunea cu teatru, nu? Da, dar voiam altceva. Să zăbovim puțin aici, pentru că dumneavoastră sunteți cu mare experiență și în ceea ce privește relațiile interumane, am văzut. Da. Relațiile de cuplu și așa mai departe. Practic, aici se dă o mare bătălie în viețile oamenilor. Naufragiu. Domnule, sunt terminat, nu mai am nicio șansă, sunt pierdut. Ce o să mă fac fără ea sau fără el? Ce ne puteți spune în seara asta? Să... Poate ne ascultă cineva care se află în această vale. Sunteți pe placul meu. Da? Pentru că puneți niște întrebări. Știți că la vole există acea figură a ridicătorului. Ridică, care, îmi scrie un trestalice că sunt cam prost, că sunt pun întrebări idiote. Dar noi trebuie să acceptăm treaba asta. Da? Da, ok, dacă așa consideră, are opțiuni. Vedeți, ăsta este sistemul meu. Ăsta este sistemul meu. Prin a nu mă lăsa afectat. M-ați întrebat de ce sunt așa de echilibrat. Cu ce îmi schimbă mie viața? Plin de venin e domnul respectiv. Da, întrebările noastre vă spune unul care cunoaște oamenii, sunt extraordinari. Da, și am să vă răspund. Treaba asta cu relațiile e destul de complicată, pentru că așa cum nu am reușit să ne adaptăm educației copiilor, da? Așa facem față cu greu și noului trend. Sau e o nouă paradigmă a relațiilor. Și prima mea mare durere legată de asta e că oamenii vin la terapia de cuplu să repare, să coasă, să încerce să salveze. Noi nu știm ce înseamnă să învățăm să scriem corect o relație. Atunci când e la început. Când e la început, noi suntem posedați de acea îndrăgosteală, care e frumoasă, nimic de zis, și probabil că foarte multă lume trăiește pentru a simți acele senzații și acele momente, dar atunci e cea mai mare barieră în calea scrierii corecte a unui cod al relației. Da? Pentru că... Da. Puneți-ne câteva principii din astea. Păi, când ești îndrăgostit, da? Vezi omul respectiv într-o lumină mult distorsionată. Mergi cu respectivul individ la restaurant și nu observi că e mitocan, că bagă degetele în gură, că are o raportare la ospătar necuvincioasă și asta relevă faptul că nu e un om educat. Tu ești doar îndrăgostită și îl vezi așa ca pe un prinț fără să faci caz sau fără să treci undeva într-un registru auxiliar al minții aceste chestiuni. Pentru că ele sunt relevante, da? Dopamina, cea care bâhâie în noi în momentul în care suntem îndrăgostiți, pune frână rațiunii, da? Și foarte multe alte aspecte pe care și bărbatul și femeia ar trebui să le observe în momentul în care e prima fază, aceea cercetării, aceea împerecherii, să zicem, da? Și să se oprească dacă nu, vede că... Nu, absolut deloc. Există niște filtre cu drept de veto, să le spunem așa. Adică sunt două, trei chestiuni peste care nu se poate trece. Noi suntem mai experimentați astăzi și am putea să știm clar ce tipologie de femeie nu intră deloc în calapodul nostru, în tiparul nostru. Da? Și atunci e clar că n-are rost să pornim un demers de genul ăsta. Cei mai tineri probabil că n-au încă filtrele astea foarte bine șlefuite și se lasă mai ușor. Da? Dar pe categorii de vârstă și depinde la ce etapă se constituie relația respectivă, tu ar trebui să știi chestiunile astea. Și dacă acele filtre esențiale nu îți conferă ție siguranța că vei putea avea o relație funcțională, atunci e bine să nu te bagi. Da? De exemplu, dacă mă întrebați pe mine, nu aș intra niciodată într-o relație cu o femeie misterioasă, care nu are lucrurile la vedere, pe care trebuie tot timpul ai dubii în ceea ce spune, da? Toate lucrurile, mie îmi plac lucrurile foarte argumentate, lucrurile explicate, îmi plac negocierile în relația de cuplu, da? Nu pot discuta, bine, nu e vorba numai de femeie, e vorba de orice om. Mi-e foarte greu să leg, dincolo de cabinet și de terapie, mi-e foarte greu să leg relații cu oameni care nu au argumente cu care să susțină spusele lor. Da, foarte frumoase aceste gânduri, doar că, așa cum spuneați, dopamina uneori te orbește. Nu degeaba e proverbul ăla, dragostea e oarbă. Exact. Bun. N-ai fost atent, ai intrat. La un moment dat ai ajuns
la singurătate, că aici este problema cea mai gravă. Da. Am intitulat a doua parte a emisiunii Țipătul singurătății. Și cred că mulți dintre dragii noștri privitori au această povară, pentru că este o povară, singurătatea, așa cum e văzută în general, de mass media, așa mai departe. Dumneavoastră, în schimb, am văzut că aveți niște seminarii care, în care vorbiți și despre avantajele singurătății și despre faptul exact. Că nu e totul pierdut dacă ești singur. Povestiți-ne puțin despre ideea asta. Vine la pachet acest argument pe care l-ați lansat. Vine la pachet cu o mentalitate total nefastă pe care noi, în special cei care am prins vremurile alea, da? Mai puțin elastice, mai puțin neuroplastice, să zicem așa, în care erau niște dictoare, niște principii de viață, da? Gen, nu te bate, nu așa, n-are rost să te gândești la divorț. Nu conta că ești nefericită, că omul nu-ți dă atenție, că stă cu tine. Dacă nu te bate și nu bea, atunci, da? E bine să rămâi în relații de dragul copilului. Iar o inepție incomensurabilă. Am cărat-o și astăzi în mediul, în anumite medii, chestiunea asta a rămas în picioare, da? Că copilul trebuie să aibă doi părinți. Da, dar nu trebuie să doarmă în același pat sau nu trebuie să stea în aceeași casă. Bine, asta este idealul și asta ar trebui să fie, dar problema este că viața nu este ideală, viața este reală. Exact. Asta este problema. Asta vă spuneam, că noi, în virtutea acestor distorsiuni cognitive, în baza acestor încâlcituri, să zicem așa, ajungem, da? Inclusiv etapa asta a singurătății, să o vedem într-o lumină extrem de neagră. Într-o lumină neagră, într-un cont de umbră. La ce ar fi bună singurătatea? În primul rând, ca să ajungem în zona asta, trebuie să ne luăm niște decizii corecte. Ieșim dintr-o relație atunci când am făcut tot ceea ce se putea face, da? Ca să nu rămânem cu acest amar, cu această umbră de dubiu că se mai putea salva ceva acolo. Bun, și poate nu... Uite, cunosc pe cineva care se luptă de vreo câteva luni de zile pentru că nu înțelege de ce a fost lăsat singur. Nu înțelege de ce. A fost abandonat. A fost abandonat, fără abandonat multe abandonat. Abandonat. Ok. Și greu își revine, pentru că, domnule, dacă îmi spunea, băi, uite, ai fost așa și nu-mi place, am plecat în treaba mea. Dar nu spune nimic, e doar așa o învăluire. Vedeți că e o discuție dacă a plecat în treaba ei cu altcineva și dacă a plecat pur și simplu că nu mai suporta relația respectivă. Sunt două lucruri diferite, păi, nu? Păi acolo discuția noastră se separă totalmente. Bine, ea zice că nu, că n-a plecat cu altcineva atunci, dar foarte scurt timp și-a găsit pe cineva. Acum, na, nu suntem detectivi particulari, nu știm chestia asta. De-aia, în paranteză fie spus, noi putem să ne ocupăm de lucrurile unde avem foarte multe informații. Știți că pe mine mă sună foarte multă lume și astăzi cred că m-a sunat o doamnă de afară, dintr-o țară din Italia, așa, și mi-a zis, vreau să vă întreb ceva, dar foarte scurt, vă rog să nu vă supărați pe mine. Nu sunt chiar așa, adică dacă pot să dau o mână de ajutor, deși profesionist nu e deloc să dai niște răspunsuri fără informații. Și mi-a zis, credeți că lipsa sexului implică musai că omul are pe altcineva sau pur și simplu, da? Deci mi-a pus o întrebare la care dumneavoastră ce ați răspunde? Adică informații deloc, e doar întrebarea. Dacă nu e sex, înseamnă că are pe altcineva? Dacă e bolnav, nu. Da? Deci n-avem cum. Eu cred despre mine că am un anumit bagaj de cunoștințe, experiență și maturitate. Nu pot să răspund oamenilor pe baza unor informații subținte. Da? De-aia vă spun că în cazul ăla... E foarte important ce a făcut domnița. E ce a făcut domnița, pentru că dacă chestia asta a fost premeditată, cu siguranță și domnul a avut anumite lacune în comportamentul de cuplu. Da? Știți că e proverbul ăla, câinele nu pleacă din fața măcelăriei. Da? Da. Dacă tu ești convins că ești un bărbat care oferă și se poate baza și ești empatic și ești comunicativ și negociezi, mi-e foarte greu să cred că o femeie lasă, mai ales în penuria asta de astăzi, lasă un astfel de bărbat. Da? Deci trebuie să ne facem procesele corect. Există adevărul situat undeva mai aproape de mijloc. Am înțeles. Bun. S-a ajuns la singurătate. Sunt foarte mulți oameni singuri. Femei singure care poate au ieșit din relație pentru că au vrut, pentru că nu le acordă atenție, pentru abuzuri și așa mai departe. Da. Sunt oameni care, tineri singuri, care nu
pur și simplu vor să învețe și sunt discriminați de alții. Aule, tu nu ești cu nimeni. Sau pentru că au niște preconcepții, că nu e ok să te căsătorești, nu e ok să fii în relații, întâlnim des asta. Da. Povestiți-ne puțin câteva lucruri importante despre singurătate. E atât de jalnică această singurătate? Absolut deloc. Absolut deloc. Gândiți-vă că... Nu ai cu cine să ieși. Ce n-ai cu cine să ieși? N-ai. Toată lumea e cu cuplu și tu ești singur. Păi și... înseamnă că teoria asta induce automat o teză care spune că restul, vedeți, are o distorsiune cognitivă. Nu sunt și alții care sunt singuri? Adică toată lumea din jurul tău e în cuplu? Există persoane în anturajul lărgit, la muncă, poți să abordezi tu diferite persoane. Astăzi, mai ales în București, da? Sunt atât de multe evenimente, atât de multe, nu știu, workshop-uri, tot felul de cursuri, tot felul de manifestări culturale. Este imposibil, dacă vrei să intri într-un anumit cerc, da? Și predilecție. Adică, mie dacă îmi place pictura, e de ajuns să mă uit acolo la evenimentele săptămânii și să văd ce expoziții, ce... Și mă duc acolo, încerc să socializez, să leg prietenii cu oamenii. Ia să vedem, se poate sau nu. Asta e doar o scuză. Foarte tare, foarte tare. Asta este o scuză. Da? Bun. Și întrebarea noastră solicită, impune un răspuns ferm și am să vi-l dau. Singurătatea are rolul ei bine stabilit. Dacă eu am stat 10 ani într-o relație, da? Tendința psihicului este de a se adapta. Oamenii știm că nu se pot schimba structural. Ăsta sunt, ok? Dar în virtutea sentimentelor și cerințelor partenerului... Poate să mai schimbă unii totuși. Cred că e doar o chestiune fonetică, lexicală, da? De fapt, ei se adaptează. Dacă eu știu că nu-i convine să las ciorapii pe noptieră, îi las acolo. Punct. Nu-mi schimbă viața cu nimic, da? Probabil că dacă de mâine... Ăsta, da, de acord. Exact, da? Și multe lucruri de genul ăsta unde mă adaptez, ok? Gândiți-vă că 10 ani creierul face exercițiul ăsta al adaptării, da? Și devine o variantă care, nu știu, la un moment dat poate nu o mai recunosc. Nu sunt gelos și cu toate astea după 10 ani am învățat să fiu gelos, să-mi fie teamă și așa mai departe, ok? După ce s-a încheiat relația respectivă, nu credeți că ar fi cazul să mă redescopăr? Să dau la o parte toți factorii ăștia externi, da? Impunerile, regulile, condițiile, să văd cine este eu cu adevărat? Nu, pentru că zice proverbul românesc, cui pe cui se scoate. Și atunci, ca să uiți de relația pe care ai avut-o, intri într-una și mai negândită, cât de repede posibil, ca să nu suferi, să nu fii singur. Și o să stai așa pe prispă, ca la selfie, cum stau fetele astea, și o să zică, a, dar parcă Ionel era mai nu știu cum, nu? Parcă Ionel nu vorbea așa de urât, nu? Deci acum când tu ai intrat într-o altă relație imediat pe principiul cui pe cui se scoate, o să începi să faci comparații. Pentru că n-ai avut timp procesul ăsta să-l decantezi. Deci e o greșeală, categoric, chestia asta. Pentru mine nimic nu e o greșeală. Știți că în NLP, apropo de NLP, e un principiu clar care spune că nu există greșeală, există feedback. Da? În accepțiunea mea nu știu ce înseamnă aia greșeală. Transform totul. Bun, ideea în sine este că sunt consecințe, vrei să spui. Da. Și care sunt consecințele atunci când te aventurezi fără să... Păi ești o plastelină așa și în momentul în care ar trebui să te decantezi și să vezi ce vrei tu de la viață cu adevărat, ce te face pe tine să fii fericit. Poate pe tine te-a cărat la concerte, la simfonii, la concerte de... operă 10 ani de zile. Și tu îți dai seama, frate, mie îmi place rock-ul, eu vreau să mă duc să țip, să dau din cap. Păi n-ai nevoie de singurătatea să te duci acolo la concert, să dai din cap, măcar o perioadă, să te regăsești. Vrei să găsești, să te duci iarăși la circ sau la teatru? Dar poate vrei să asculți rock. Nu vrei să faci treaba asta? Să vezi cine ești tu cu adevărat? Eu nu vreau. Păi nu, în general era retorică. Am înțeles. Bun, deci e nevoie de o perioadă de regăsire. E recomandat, să zicem. E recomandat. Da. Nu e nicio nenorocire. E un pericol care pândește după ușă. Și cunosc foarte multe persoane care în categoria este pericolul acesta. Să te obișnuiești să-ți placă atât de mult încât după aia să te deprivezi emoțional, da? Să respingi relațiile. Bine, mai e o coordonată acolo și anume teama să nu suferi din nou. Dar sunt multe persoane care se regăsesc atât de bine în postura asta încât... Mai au tabieturile lor, exact, au obiceiurile lor, nu-i treabă nimeni dacă a ajuns acasă, dacă a ajuns. Exact.
Da, măcar încercați. Sigur că pe tot, noi vorbim aici repede într-o emisiune superbă de televiziune și lucrurile sunt așa, foarte rapid trecute în revistă. Dar aveți timp pe toată durata acestui proces să vă luați deciziile la fiecare moment în parte. Dacă simți că vrei să mai rămâi singur, că e ok pentru tine lucrul ăsta, poți să o faci. Adică nu e o chestiune atât de drastică și atât de vitală. Da? Tot timpul viața ta este mâinile tale și este la dispoziția deciziilor pe care le iei în fiecare moment. Da. Aici am vrut să focalizăm discuția noastră și mă bucur că ne-ați transmis câteva lucruri esențiale, pentru că oamenii consideră, în general, și știți foarte bine, domnule, a ajuns singur, a ajuns, e terminat, e bătrân, e... Da? Da. Nu e întotdeauna o nenorocire. Uneori poți să te ridici și să vezi mult mai clar și apoi poți să faci alegeri mai bune. 100%. Totuși, pentru că așa în obiceiul nostru, vom încheia cu niște întrebări foarte importante și pentru dumneavoastră și vom realiza Blitz Portret. Aceste întrebări ne răspundeți cât de repede posibil, fără să vă gândiți prea mult. Poate că vom mai avea bucuria să fim împreună în ocazii viitoare. Să a fost dragoste la prima vedere. Ce virtute preferați? Relaxarea. Ce apreciați cel mai mult la un bărbat? Masculinitatea. Dar la o femeie? Capacitatea de a gestiona lucrurile din umbră. Mamă, ce fain e asta! Mm-hmm. Care este principala dumneavoastră trăsătură de caracter? Sunt exuberant. Ce înseamnă a fi fericit? Pentru mine nu există noțiunea de fericire. Nu știu ce înseamnă, asta e noțiune filozofică. Eu știu noțiunea de echilibru. Deci fericirea înseamnă echilibru. Uh-huh. Dar a fi nefericit? O viață oscilantă. Foarte tare chestia asta. Cu cât ne preocupăm mai mult ca din secunda în care ne-am trezit dimineața până seara când mergem la culcare să acoperim un interval cât mai mare de echilibru, de stare de bine, da? Viața noastră e mai completă și mai rea. Ce culoare preferați? Khaki. Des primul. Ce floare preferați? Las femeile să... N-am chestia asta cu flori. Care este scriitorul român preferat? Păunescu. Și dacă mă întrebați, ador poeziile. Deci dacă mă întrebați de poet. Da. Am auzit, am tras cu urechea. Deci da. El este poetul da. Preferat. Îmi plac poeziile de Păunescu. Adrian. Adrian Păunescu. Am înțeles că și Andrei este la fel talentat, să știi. Deci Andrei e minunat. Compozitorul român preferat. Sunt tentat să spun Enescu, recunosc și probabil că și asta face parte din personalitatea mea. Eu nu pot să mă erijez în ceea ce nu sunt. Muzica clasică îmi place în măsura în care mă relaxează, nu o înțeleg foarte bine ca un cunoscător și de-aia am să vă răspund simplu, Eminescu, dar nu sunt un mare cunoscător. Enescu, scuzați. Da. Cine este eroul dumneavoastră din viața reală? Mama mea. Păi să vă întreb și de eroine, dar e clar. Nu, vă spun de ce, pentru că dacă știți că noi facem dezvoltare personală foarte mult și la fiecare curs de genul ăsta ni se dă o foaie să spunem acolo ce avem de reproșat părinților ca să scoatem din interior traumele și așa mai departe. Eu am dat foaia goală de fiecare dată și profesorii continuă sau trebuie să-mi spună, nu, trebuie să existe ceva. Nu există nimic. De când m-am născut și până azi n-am nicio virgulă să-i reproșez. Extraordinar. Ce urâți cel mai mult? Falsitatea. Ce personaj istoric vă displace? Îmi displace... cred că Che Guevara. Ce personaj istoric? Carol, cu siguranță. Cred că dacă nu erau, mai aveam acum un delay de civilizație. Față de ce greșeli sunteți mai tolerant? Față de toate cele care au argumente. Ce carte ați citit ultima dată? Eu citesc foarte multe cărți de specialitate, dar vă spun ce m-a impresionat cel mai mult din afară din sfera asta. Se numește Corupția Marilor Puteri. Mi se face pielea de găină pentru că cartea asta chiar mi-a schimbat foarte mult optica în privința geopoliticii la nivel mondial. Aveți un motto preferat?
Cred că el acu trebuie să găsești un motiv ca să fii fericit, nu mai țin minte, e al lui Freud, nu mai țin minte exact. Dă un motiv ca să fii fericit, ceva de genul ăsta. Îmi scapă exact. Trebuie să găsești un motiv în fiecare zi ca să poți să fii fericit, ca să reziști. Plecați într-un concediu, într-un loc fără semnal. Care sunt cele trei cărți pe care le luați cu dumneavoastră? Dumneavoastră credeți că eu plec în concediu cu cărțile după mine? Mă înșelați amarnic, eu o să mă relaxez. Probabil că o să-mi iau cărțile de joc, sincer. Înțeles. O să le iau pe toate. Cine este Iisus Hristos? Este un concept care merită să fie propovăduit, dar nu prin glasul habodnic al religiilor absolutiste, să zicem așa. Ci să fie o înțelepciune. Să fie o înțelepciune, să fie un mod de viață, ca o credință într-o forță ce păstorește lumea asta, pentru că de 3 miliarde jumate de ani, de 4 miliarde de când se presupune că ar exista pământul ăsta, el nu a fost niciodată decât atunci cu moartea dinozaurilor, când se presupune că a fost... Eu cred că e mult mai tânăr pământul, dar mă rog, asta e. Acum Darwin, în contradicție cu ceilalți, e mai greu de spus, dar pe teoria asta, cred că cam asta e. Despre ce subiect credeți că vom face emisiunea data viitoare? Noi? Păi avem atât de multe... Ce arde la ora actuală în cabinetele de psihologie? Cel mai mult, vă spun așa, depresia, da? Sunt foarte multe, n-am degete la mână. Depresia arde foarte mult, pentru că oamenii nu știu să gestioneze o triadă nefastă din viața lor. Dar nu vă spun acum, vă dau doar un teaser. Această triadă este criminală pentru ceea ce înseamnă gestiunea corectă a vieții. Da? Vă spun data viitoare. Apoi, o problemă foarte, foarte, foarte importantă legată de educație și de parenting, cum, ce greșeli mari facem și cum nu realizăm că acele greșeli pe care nu le conștientizăm în educația propriilor copii naște, da, în viitor un adult cu mari probleme. Traseul ăsta, despre asta trebuie discutat. Simplele noastre scăpări în calitate de părinți nasc ulterior niște erori traume, și niște traume colosale. Abia aștept și emisiunea viitoare. Vă mulțumesc foarte mult, mare drag, pentru foarte mult că ați venit cu noi. Vă prevăd un viitor extraordinar. Doamnelor și domnilor, în această a doua parte a fost împreună cu noi domnul psiholog Eduard Puiu. Sunt Cornel Berbășan, rămâneți cu A7 TV. Întotdeauna ne străduim să avem invitați de calitate, oameni care să ne spună lucruri valoroase, să vă petrece seriile constructiv. Nu urmărim tot felul de alte chestii. La revedere! A fost oferit de Maurer Imobiliare.